am făcut un filmuleț pentru voi. Nu uitați să vă abonați și să puneți like pentru că orice like contează. Astăzi tot ne vom juca ceva. Să văd și eu tot în Roblox, să văd și eu cine vom juca. Ok, vă rog frumos, vreau 10 abonați. Să facem până la sfârșitul lui martie, vreau 10 abonați. N-am mult timp, vă rog, dragilor. Nu știu ce să ne jucăm. Cum am promis, ne jucăm mai departe Secret Lobby. Care e imposibil de trecut. Nu mi-au văzut încă din filmulețul trecut. M-am jurat foarte mult. Să spera pe mine pentru că eu nu puteam trece măcar un pătrat. Eu m-am antrenat, până n-am făcut până la capăt. Și am de ce să fac cu voi? Am de ce să fac cu voi mai departe, dragilor. Vreți ce e greu? Foarte, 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 foarte greu. Foarte greu. Uitați-vă, dragilor, uitați-vă ce greu. Tot mai departe și mai departe sunt pătratele astea. Și precis că niciodată nu o să ajung măcar acolo la albă. De acolo, din cauza fetei astea. Din cauza fetei astea. Bă, dar sincer, fata asta și grea. Te rog, viață, te rog. Ole! Olișor. Voi încerca pe nu... Eu, sincer, dragilor, voi încerca acesta. Secret Lobby până nu îl termin, că vreau 1000 de Robux. E unul imposibil, care chiar niciun master nu l-a putut trece. Nu, dar merge până aici. Un număr foarte, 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 foarte greu. Nu uita cine l-a făcut, doar că neapărat mă voi uita că nu se uită în joc. Pentru că e un secret foarte bun. Vă rog frumos, dragilor din suflet, vă rog, scrieți în comentarii cum să-mi fac și eu un joc al meu. Și vă rog, dragilor, dați-mi Robux. Și vă rog frumos, nu fiți scammer și nu furați accountul. Cei care au foarte mulți Robux, vă rog frumos, dați-mi și mie o picătură de Robux. Mie îmi trebuie doar 10 Robux și măcar să-i am, măcar, dragilor. Vreau 20, mai spunem 20 de Robux și vreau foarte mult. Foarte mult, de foarte, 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 foarte mult timp visez la Robux. Prea mult timp. Și foarte mult îmi doresc Robux și ăștia. Robux și ăștia. Voi să știți de cât timp eu vreau oare Robux. Eu am Roblox, l-am din 2016. Și dragilor, nu m-a ajutat Dumnezeu să am măcar un Robux. Am avut foarte multe accounturi care mi s-au șters din cauza că cineva a zis că îmi dea 500 de Robux și nu mi-a mai dat nimic. Din cauza lui ce care taie. Din cauza feticii din Caterina Stea. Ce mă taie ăștia? Te așa, te așa. Ok, dragilor.
foarte important pentru mine să câștig acest hobby. Nu știu, mai bine costă pe tot shop, să ăsta tot Robux și costă. Prietenul meu Carbon Gaming m-a vrut să-mi zic care e secretul. El chiar a trecut și el deja are 2000 de Robux, care i-a câștigat. Dar mie n-a vrut să mă ajute. A zis că niciodată, unicul ce a zis că niciodată nu o să-l trec. Cred că nu costă Robux. Bă, chiar cât costă. Da, costă 15 Robux. Bă, dar ce sunteți așa de răi? Încercați să Doamne ferește. Foarte greu. Vă mai urmează și ceva. Ți închipui să ajungi la sfârșit și cineva să stai cu sale. Asta cred că te-ai enervat până la comă și să ștergi Roblox, ar fi ceva foarte... Până la urmă nimeni n-a trecut. Am rămas la 3-lea pătrățel, cum și eu. Dacă l-aș trece, ar fi cea mai mare dorință împlinită. Am impresia că e foarte... Băiatul ăsta, nu înțeleg. Trebuie să fiți așa de răi. Vreau să vă zic câteva păcate din Roblox. Dacă aici la login alegi că e față sau băiat, nu ai îmbrăcăminte pentru față sau nu ai îmbrăcăminte pentru băiat. Doamne, ce-ți de... Nu înțeleg, n-ai îmbrăcăminte, dacă alegi să fii băiat, n-ai îmbrăcăminte pentru față sau dacă alegi să fii fată când la logout, nu ai îmbrăcăminte pentru băiat. Asta e ceva foarte rău. Sau încă tot o prostie mare, dacă ești pentru nici jumătate de secundă din joc. Of, Doamne, oamenii ăștia, nu știu ce spune și nu știu de ce le trebuie că, de ce le trebuie să fie așa de răi.
Nu știu dacă cineva a terminat acest Adobe. Cred că deja a terminat timpul nostru. Și minutul ăsta bă, ce era ăla de la mine? Dau și toate bezurile, doar să mă lasă. Hace. La masă! Uitați-vă că deja e timpul de masă, dragilor. Asta ce v-am petrecut pe acest Secret Toby. Ok, pa, pa!